Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi voi prezenta o boxă portabilă de la Akai. Și anume acest model pe nume Akai ABTS-11B. Mie nu spune nimic, dar haideți să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Deci eu mă chinui de 2 minute să desfac chestia asta, folia ta, foia iadului. Cătălin, dă-mi te rog ceva să tai asta. Ai fost la bucătărie și ai tăiat pe cineva? Ai furat tu? E ok. Hai să vedem. Hai să nu ne tăiem în primul rând. Nice. Am să-l las aici pentru că nu vrem să avem accidente în studioul nostru. Bun, am reușit să desfac cutia. Hai să vedem ce găsim înăuntru. Avem o folie de plastic, un sigiliu. Haideți să vedem ce e înăuntru. Avem așa, un cablu auxiliar încurcat jack. Un cablu de încărcare micro USB. O curea pentru agățat boxa. Cu siguranță n-am să fiu la modă dacă am să folosesc cureaua asta. Și boxa în sine pe care o să o las aici. Și în ultimul rând maculatură. Bun, după ce am aflat ce găsim în cutie, sunt foarte trist pentru că nu găsesc absolut niciun încărcător de priză. Dar având în vedere că boxa se încarcă la 5V, pot să folosesc orice încărcător de la absolut orice telefon mobil. Bun, haideți să facem curat și să ne concentrăm asupra boxei. Pentru început, finisajul este unul mat, satin chiar, se simte foarte bine la mână. Și aici avem cele două agățătoare pe care aș putea să-mi prind boxa. Și pot să o prind, să o țin ori așa, ori așa. Dar având în vedere că acesta este un plastic destul de ieftin, deoarece boxa asta costă undeva la 100 de lei. Eu nu le-aș agăța cu... Înțelegeți voi? Adică nu agățați boxa asta de nimic. Când am pus-o pe masă, am observat un singur lucru, este foarte alunecoasă. Deci pe o suprafață lucioasă, eu nu aș lăsa-o nesupravegheată. Sau lângă copii, sau lângă pahare ude, sau pe o față de masă pe care poți să o iei după tine. Mă rog, îți prinzi voi ideea. Bun, aici am un singur difuzor, iar pe partea din față, nu știu dacă mă vede Cătălin, cred că va trebui să mergem mai aproape. Având un cadru mai de aproape, putem observa în detaliu controlele boxei acesteia. Și anume, de la stânga la dreapta avem portul micro USB pentru încărcare de 5V cu o mufă USB normală pentru a putea băga un stick de memorie cu muzică, mufa jack pentru cablul auxiliar, rotița de volum, switch-ul pentru on-off, butoanele de play, pauză și next, un cititor de carduri SD și butonul pentru mod pentru a schimba între auxiliar, USB, SD sau radio FM. Pe partea opusă avem grila difuzorului, ce are o putere de 10W și o impedanță de 4 ohmi. Așadar, dacă o vei conecta la televizor sau îți vei conecta telefonul în bucătărie să asculti muzică în timp ce faci mâncare, boxa asta va fi mai mult decât suficient. Însă, de la începutul review-ului până acum, suprafața a adunat destul de multe amprente. Însă, având în vedere că este o boxă pentru exterior, amprentele vor fi ultima ta problemă și mai degrabă praful sau apa, deoarece această boxă nu este izolată și nu are niciun fel de certificare IP. Acestea fiind spuse, haideți să vedem și cum se folosește această boxă și cât de bine se aude, dacă se aude mai bine. Așa, ca pentru test, am scos telefonul meu din buzunar, telefonul meu de încredere. Este un telefon mediocru, care nu se aude foarte bine, dar el se aude cam așa. Am să pornesc boxa portabilă, am să conectez cablul auxiliar, pentru că mi-e mult mai la îndemână decât Bluetooth-ul. Și volumul este destul de puternic, însă dacă îl dau foarte mult s-ar putea să distorsioneze, mai ales dacă este o melodie cu bas. Haideți să încercăm și o melodie clasică.
Acum este la maxim. Și din telefon și din boxer. Din punctul meu de vedere, în altele le reproduce cu o fidelitate foarte mare. În schimb, dacă avem o melodie cu mai mult bas, tinde să distorsioneze la volum maxim. Însă nu este foarte deranjant. V-am spus, din punctul meu de vedere poate fi folosită ca o boxă de bucătărie sau la televizor sau atunci când pleci în vacanță fără absolut nicio problemă. Haideți să vedem și funcția FM a acestei boxe. Voi apăsa pe Mode și o să aștept. Pentru că nu are absolut niciun fel de indicator să știi că ai nimerit modul FM sau modul USB. Am nimerit modul FM. Țin să menționez, cablul auxiliar folosește pe post de antenă. Are o calitate destul de decentă. Esența zilei de odihnă, spuneam și data trecută. Ca o alternativă la acest produs, ați putea alege Xiaomi Mi Pocket, ce este o boxă portabilă de dimensiuni reduse cu un design mai minimalist, însă și cu o autonomie mai scăzută, sau de la altă firmă pe nume Trust, cu modelul Trust URDIXXO Delta SPKR LGHTS sau Speaker Lights, probabil au rămas fără bani de vocale, dar hei, cine sunt eu să judec? Acea are un design triunghiular, are niște lumini în plus, arată mult mai bine și are o baterie de 2000 de mAh. Asta înseamnă o autonomie puțin mai mare față de acest model. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș de la Cel.ro, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru prețul actualizat și link-uri utile. Dar stai, asta nu e tot. Mai am aici încă o boxă Akai și dacă ai un telefon cu Bluetooth 5.0 sau 5.1 în sus sau un Samsung S8 cum am eu la îndemână aici, le poți conecta pe amândouă simultan. Hai să-ți arăt cum. Bun, ca să ascultați muzică în același timp la două boxe, mai întâi o pornim pe una dintre ele și așteptăm. Exact, ăsta e sunetul pe care îl aștept. Practic, lasă orice alt dispozitiv să fie căutată. A fost găsită, Akai. Ar trebui să bipăie de mai multe ori. Exact, bun. Acum o pornim și pe cealaltă. Procesul este fix același. Și ar trebui să apară aici la dispozitive disponibile. Așa. A fost găsită și cealaltă boxă. Acum sunt conectate amândouă. Dacă intrăm pe YouTube, hai să căutăm o melodie. Acum se aud ambele boxe. Deci, acum se aude cea din dreapta și cea din stânga. Sau putem să le dăm pe amândouă la volum maxim și să reglăm volumul din telefon ca să aibă ambele același nivel. Și asta e tot.